Aici. Ai gura aia. Mamă, du-te în pula mea de aici. Nu ți-o nici frâna pe spate. Marș în pula mea. Și cum te dai? Păi, nu cred că mă mai. Ia uite. Stai, mă! Hai, bă! E frică! Asta că sigur, stai mai pe spate, mai pe spate. Mai pe spate, așa. Ăla, du-te în pula mea. Ușor, băi! Băi, normal, dacă la vară. Și-o contra cum mă dau, că dacă mie nu-mi ține în față, să mă duc să așa. Pui și faci din ce. Pui și faci din față. Să mă duc să dar nu pui tare. Trebuie să știi când să pui. Hai, băi, o zice. De 3 ori au coborat. Aceste cascadorii au fost efectuate de profesioniști. Nu reproduceți asemenea cascadorii ca cele văzute anterior. Măi, să-l iau și-a făcut prostul ăsta. Dacă v-am zis, bă, așteptat-o lea acum. Mai din ca, bă, Ioane. Iar la uremi, bă. Hai, mă, te Bă, duci de bag mare pula în remene tău, ce frumos e foarte. Ai noroc! Tu, de Fugi, dă-te pe mare. Să moară dușmanii mei, ala la la la, of dușmanilor. Când dragul furând de strup. Asta dacă îl sără pe bicicleta cu el. E prea musculos în asta. Hai că vin și eu. S-a tăiat filmul. Good. Da, bă, pula mea. Bă, dai, mă, cât dai lui. Băi, mui, nu mai faceți așa, că dacă eram eu mă duceam pe pulă, să nu ține pulă. Eu cred că e pe. Te duci în cap. Da, de mandat. Păi am bicicleta de val. Ma. Ia surupim. Da, mai era 2 biciclete de acolo. Hai că mă pun și eu. O să se rupi în fuțunul. Ești de bol! Că Andrei de asta a vrut să-ți facă, deci de val. Bă, îl dai pe mine acum.